Salutare! Uneori se pare că piloții de avioane și elicoptere sunt oameni cu nervi de fier. Special pentru voi am adunat în acest video cele mai spectaculoase și neobișnuite imagini din lumea aviației. Fiți alături până la sfârșit! Spectacolele aeriene în Emiratele Arabe Unite sunt la fel de fantastice ca și arhitectura și toate locurile turistice. Apropo, dacă veți scoate capul din elicopter în timpul zborului, veți avea parte de cel mai tare masaj facial. Pentru a simți imponderabilitate, nu e neapărat să zbori în spațiu. Un pilot profesionist poate asigura cu ușurință gravitația zero într-un avion. Dacă încă nu ați pus like și nu v-ați abonat, iată cel mai potrivit moment pentru a vă exprima dragostea față de canalul nostru. Cred că nu v-ați așteptat să vedeți un avion atât de mare. Acesta este AN-225 Mria, ucrainean, cel mai mare avion din istoria aviației mondiale. Se pare că acești piloți n-au auzit de distanță socială. Decolarea unui avion de luptă de pe un portavion e un fel de artă, foarte neobișnuită. Păcat că un astfel de truc funcționează doar cu aeronave mici, precum Cessna 185. Cu Boeing-ul așa ceva nu ar merge. Vă imaginați cât îi este de greu pilotului să aterizeze în timpul unei furtuni pe mare? Se dovedește că nu doar oamenii obosesc la un moment dat. Iată ce se va întâmpla dacă veți scoate capul dintr-un avion care zboară cu o viteză de 210 km pe oră. Totuși, e mai plăcut să privești asemenea spectacole de jos, cu picioarele pe pământ. E
iată câteva imagini interesante, cum piloții efectuează trucuri neobișnuite chiar în Alpi. Cum credeți, ce face acest elicopter pe terenul de fotbal? De pe canapea nu pare atât de dificil, dar de fapt e un truc destul de periculos. Curgerea apei creează curenți de aer care dezorientează pilotul. Deci, pentru a nu pierde controlul, trebuie să fii un adevărat profesionist. Iată așa NASA testează aterizarea dură a avionului. Asemenea experimente se efectuează și cu elicopterele. A fost destul de dur, dar toți sunt bine. Acest pilot e un adevărat profesionist. Cum îi reușește să fie atât de calm în așa situație? Pe Instagram, bărbatul spune că are peste 20.000 de ore de zbor. Un bun profesionist devii doar atunci când ai mulți ani de muncă în spate. Ce poate fi mai neașteptat decât să vezi un om care zboară pe avion, în timp ce tu te afli înăuntru? Poți urmări acest proces ore întregi, îți oferă o energie deosebită. Alimentarea în aer este una dintre cele mai grele sarcini din aviație și poate fi îndeplinită doar de cei mai tari piloți. Aici contează atât exactitatea cât și grija. Hei, nu uitați să puneți like dacă ați avut un zbor liniștit alături de noi. Pe curând!